În acest videoclip o să vă zic diferența dintre numărul 1 de la Wall și numărul 1 modelul de la Icon. Numărul 1 de la Wall este cel original 3 mm, iar aici avem numărul 1 3 mm, modelul de la Icon, doar că nu este modelul cel original, nu știu dacă se mai fabrică. Diferența dintre aceste două grătare, toate că ei spun acest grătar este de 3 mm, iar acest grătar este tot de 3 mm, există o diferență. Păi haideți să vă spun, atunci când tun cu acest grătar rămâne 3 mm, iar atunci când tun cu acest grătar undeva am la 2,85, să zic așa. Sunt mai puțin de 3 mm, deoarece finisajul dinților este mult mai bine făcut și dinții acestui grătar sunt mai aproape de cuțitul mașinii. Iar la acest grătar, după cum vedeți, acești dinți sunt efectiv o idee mai departe de cuțitul mașinii. Aceasta este diferența dintre aceste două grătare. Acum o să vă arăt ca și exemplu. Dacă aș folosi acest grătar într-un skin fade, merge și foarte bine și nu zic că nu este foarte bun, este foarte bun, doar că atunci când fac un skin fade și folosesc acest grătar, îmi place să-l folosesc pentru că mă joc cu el și detaliile contează într-un skin fade. Atunci când îl folosesc, în esență, skin fade-ul meu este mult mai detaliat cu acest grătar, de aceea îmi place să-l folosesc. Lăsați și voi în comentarii ce părere aveți despre acest grătar, dacă îl folosiți, dacă îl aveți. O îmbunătățire ce aș putea să aduc la acest grătar este această prindere metalică. Este mult mai ușor de a-l pune pe mașină decât această prindere metalică, doar că este pe lateral. Asta ar fi îmbunătățirea mea, în rest pot spune că îl ador. Acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, un share sau să te abonezi aici la canalul meu. Până data viitoare!